Din cele 6.000 de pachete cu alimente alocate pentru orașul de la malul mării, mai bine de jumătate au ajuns deja pe mesele persoanelor nevoiașe. Pentru restul, angajații din primărie au o veste bună. Am vrea să oamenii care sunt pe liste și care beneficiază să vină până pe data de 25, până când se va finaliza această acțiune de distribuire a pachetelor de la Uniunea Europeană. Categoriile sociale care se încadrează pentru ajutorul oferit din partea Uniunii Europene sunt bătrânii cu pensii de până în 400 de lei, dar și cei care beneficiază de indemnizația de șomaj pentru aceeași sumă de bani sau neindemnizații persoanele cu handicap și cele care primesc ajutor social. Au nevoie de buletin în original și cuponul care este emis de Guvernul României. Dacă nu l-au, vin și fără el, nicio problemă. Dacă se găsesc pe listele inițiale, noi le acordăm aceste pachete. Cei care au ieșit la pensie sau au intrat în șomaj pe perioada de distribuire a pachetelor cu alimente pot primi și ei pachete europene, dacă aduc documentele care să le ateste noul statut și se încadrează în termenul limită de 25 februarie.